Drumul a fost afectat pe o porțiune de circa 30-40%, iar autoritățile din Drăgășani au considerat că riscul este prea mare pentru a mai permite accesul mașinilor în zonă. În plus, în apropiere este și un cablu de electricitate care a fost afectat. Este în dreptul unei aducțiuni care traversează drumul, strada Dealul Vinilor. Din cauza apelor foarte mari, a erodat în aval, a erodat și pe sub drum, a surpat o porțiune de drum și în momentul de față nu se mai lucră pentru că s-a luat decizia să blocăm drumul, să semnalizăm. Am înaintat către prefectură pentru aprobare. Suntem acum cu experți în zonă pentru evaluare și pentru proiectul tehnic de remediere. Până la remedierea situației, care a fost prezentată și Comitetului Județean pentru Situații de Urgență Vâlcea, circulația către cele 7 crame din zonă se desfășoară pe rute ocolitoare. De asemenea, autoritățile din Drăgășani caută soluții astfel încât zona să nu rămână fără energie electrică.